E plictisitor fără tine. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping. Da, toate sunt, toate fain. Deci, dacă mai țineți minte, cameramanii aia cu camerele pe umăr de le țineau cam așa. Așa se filmează și acum. Care plecă înainte? Cel mai rău. Cel mai rău? Fii atent că ăla urcă peste tot, noi s-ar putea să nu urcăm. Pe unde merge? Bă, eu l-am răsturnat pe ăla în prima zi în care l-am luat. Am rupt oglinzi, scoarne îndoite. Mi-a zis să ai grijă să nu-l răstor. Da, frate, eu am mers cu ATV-ul toată viața. Am găsit tot lâmb de la așa jap. Și am cuplat eu 4 pe să văd dacă cuplează. Când am ajuns prăpaște în jos, în cap. Bă, dă-i în pista, mă, și aici. Hai să mergem. Narcis, 2 beri, te rog frumos, pentru că te trăsăi. 2 beri că te trăsăi.
decât spatele. Mai avem pe râs. Cred că nu plecară ăia, nu? Hai înapoi, a? Sau ce fac? Hai înapoi să vedem ce rec fac așa. Unde ferește? Poate ai scris Unde recul ăsta? Aha, chiar. Nu e ca așa ceva. Bă, poate că e curător și noi ne dezvoltăm, Andrei. Nu? Aoleu! Dă-i în față. Ușor, ușor, ușor. Nu te uiți în spate, a? Hai că l-am fost accidentat. Stai liniștit că nu-i problemă. Da, iau pantaloni lungi după mine. Zi! Hai, ia. Ești Nu bine? mă, nu stai liniștit că nu mi-a prins piciorul între roți, nu e problemă. Hai. Dă-te, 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 că nu e, eu știu traseul pe aici, nu... Stai liniștit. Spuneam eu, nu. Stai mă liniștit că nu e, nu mă doare. Mai prins între cauciucuri. Uite-te liniștită, eu conduc astăzi. A? Eu conduc. A, uite-i face... Dar mă liniștit că... Da, ți-am zis, trebuie să ții foarte bine de ghidon. Hai că merg eu ca să mergem ușor. Da-și mă, De ce? Hai mă că merg eu, Andrei. nu acomod aici. Nu le auzi pe spate că sunt puse. Păi ce vrei, bă? Nu e nou acum. Da.
fără să mă bag pe dreapta, că n-am pe unde. Mă lași, bă, un pic, că nu pot să o iau așa cum vrei tu. Întorsărăm după aia, nu-i mai găsirăm. Ha? Păi eu știu că îi văzui că nu mai veneau în spate și zic, bă, pățiră ceva. A, și te întorsă și... Și mă întorsei înapoi, nu-i mai găsi acolo, nu mai. Oprește-mă. Nici n-aveau pe unde să o ia. Gata, știu. Fiecare acasă. Imediat și-au un drum în sus. S-o fi luat pe ăla, păi dar ce dracu, că se vedeau urmele de la ATV peste tot pe tot drumul, că eu mă luai după urme. Deci, practic, încoace n-aveau cum să vină, nu? Că Nu, erai tu. N-aveau cum să vină. nu, că eu mă întorsei, mă dusei până acolo. Da, el dai pe nimeni, dai chit așa. Da, mă, mergem după ei? Dar pe mine mă auziră când clansonai. Auzirăm când au oprit la TV-ul. Păi ce facem? Întoarcem înapoi acolo, în punctul ăla, nu? Sună-mă pe Narcis. Păi stai, nu-l sună nimeni, pe Narcis. Aveți vreunul număr? N-aveți semnal. A, așa e. Hai că ne pierdurăm de tot. Nici nu plecarea și ne pierdem. Auzi, că ăștia urcare sus. Sunt pe coastă sus, unde e sus? Nu, luarăm pe sus, că pe acolo urcam de fiecare dată. Hai, coboară. Coborâți. Știi unde e Troița aici sus în deal? Nu știu nicio troiță, pe dracu. Bă, ți se lângă pare că am copacul față de Google Maps? Era lângă copacul ăla? Zi-mă să coboare. Băi, hai mă, coboară, Narcis. Unde? Tot acolo pe mașină? Da, mă, da, coboară jos. Hai că suntem aici. Bine, haide, coborăm. Pa, Ceau. pa. Dacă te-ai pierdut, stai frate acolo. Bă, loc ca să te pierzi doar înapoi. Pula mea. Care mai are nevoie? Ia, bagă-l, că nu mai am unde. Bagă-l, mă, că Păi nu mai am unde. Vezi că? Să bag pula. Eu la jumătate de rezervor, mie mi-ajunge până am Ai văzut cursul? 12 litri, da? Nu l-am văzut. Uite, claci în sus. Cred că a dat mașina peste el direct. Aha. Bun ăsta să face o pereche de cizme din el. Da. Mamă, sunt plin de praf să-mi bag pula. Bă, vezi că are gunoaie multe în el. Hai să dăm și spawnul ăsta. Stai așa un pic. Se sparse de la hub, de la... Ce mișto e. Merem. Ferește. Au scuze.
nu s-a băgat niciunul pe aceea. Ce faci? Lasă-l ușor, lasă-l pe el. Tatuaje de zile mari. Lasă-l să nu-l scoate niciunul de acolo. Hai, gata, lasă-l. Ce are, mă? E de la fișa aia de ai zis că o iei de la mine? Păi vrei să te trag în față sau? Ca să poată să-l lege. Da, trage-l în față. Păi... Eu pe partea. Hai bă că-i porni. Hai, dă-i în spate! Dă-i mă în spate! Hopa, hop, hop! Ia unul, troliu, că nu-mi iese manual ăsta. Trebuie să-l dau de aici. Aha, leagă-l de număr. Îi mai dau? Leagă-l de cârlig. Îl ții tu, te rog frumos, un pic. Ține-l un pic drept, să nu mi-l încalece. Așa un pic, să de aici. Da, așa? Dă-l încolo, nu te murdări, agață-l de gând. Ce? Agață-l, nu te mai murdări. Agață-l de o laterală din asta. Nu, vezi că eu, da, uite asta. La gățaș? Mai trebuie? Păi, ăsta la mine aici mai trebuie. Ha, mă, care trece pe aceea? Ce? Treceți frunul. A3 e ușoară asta. A, Ai mai trecut-o, cred. mai trecut o dată de din partea altă. Da. Vezi, nu știu dacă o trec din partea asta, că e mai abrupt în partea aia. Da, mă, că nu e mult nevoie, să vede la nu mai lasă 4-4. Troznește deja. Ce? Când cuplează începe să troznească. A, lasă că e de la ei. Băi, nu? Ea merge să las. Bă, da, dacă vreți să vă filmez, să nu mai alergați așa, că nu mă țin pe voi.